nu filmează. O pauză. Nu-i. Nu? Ba, nu filmează. Apă pe înalt. Stai un minut. Dar știi că vine Raul supărat. Apartie era cel mai bine. E mare hoapa jos. Da. Deci ce crezi până de cine? Deci omul tot domniga pe cine. Dai din prima! Dai! Zaulci. Bă, Oțu, parținită, bă. Oțu. Parțini, mă, uite-te, mă. Na, hai să te văd, dragă. Băi! Na, hai, Uțu! Parțini-mă direct, mă. Hai, Uțu! Parțini! Hai, Uțu! E bine, Uțu! Andrei, nu dă spiță, mă, dă furcă că s-aprinde! Nu prinde de spițe, că dacă o scapă și ia viteză, îți rupi gheaștile. Dă-i așa aler, domnule. Mai bem, bă, da, mă! Ce e aici, frate? Să tragi de amu, ce faci? Hai pe pauză, poți să dai. Da, nu ne trebuie pauză, dar ce trebuie action în continuu. Continuă. Păi nu, numai dacă ridici curul sus, deci altă șansă n-ai, că stai pe motor la ora asta. Tragi de cur în sus. Așa. Tu vezi că motorul e băgat în pământ, mă. Da, eu te-am înțeles, da, aia zic, tragi de cur în sus. Dar, nu, normal că îl filmezi. Așa, asta e soluția, vezi? Hăt! Hai, mă, ăsta lui Mirciulică. Mai bine cu aceea băgam așa pula. Dar e nisip. Așa, dai. Dai. Mai tare învârce de spate. Fata, lasă-o în loc. Învordă în coace. O chiar pică la ta. Trage-le acum încolo. Așa. Atât, gata. Dă în bordă aici. Fața, dă fața. Nu tragi la nimic, mă. Lasă-mi. Duci-mă de acolo. No, tractonează. Hai, continuă. Acolo e pe Niuțu. Acolo, așa e cum. Dar pe acolo am urcat lejer, mă, dar nu...